Salut, prieteni, regăsim un nou clip. Astăzi o să vă arăt desenele mele și o să începem cu primul desen, care este Love, care oul este de fapt o inimă frumoasă și aici încă o inimă. Așa. Hide and seek. Seek, ascunde-te, hide, numără. Avem această înghețată minunată. Avem acest plic so awesome, adică este foarte cute. Nu spuneți că să nu-i cute. Uitați-le ce cute e. Am făcut inima asta mai special, după cum puteți vedea, e mai specială inima asta. Avem această cum se numește? Acest pachetel frumos, am uitat cum se numește acum pe moment. Această felicitare cu un bilețel, așa să zic normal. Și această înghețată. Știu că înghețată nu prea mi-a ieșit ok. Și atât am de desenat în acest caiet, că să fie de acum caietul pentru desenat. Atât am desenat până acum. Îmi place mult desenele mele. De-aia o să încerc să mai fac un desen cu voi, dar nu acum. Deoarece trebuie să mă mai gândesc la desene și mi-a luat cam mult timp să fac acest desen, că nu prea mi-a ieșit în minte. Deci să recapitulăm. Acesta este cel mai awesome desen, este foarte mișto. Ce să zic sincer, uitați, am multe pagini libere, dar uite așa trebuie să înceapă caietul, uite așa trebuia să fie caietul. Dar n-am mai reușit să fie așa și așa că este așa și în schimb apoi este așa. Ok, să recapitulăm. Love. Love vine de la love. Love vine de la inima noastră, adică de la iubire. Este tot blocul? Hide. Hide and seek. Hide înseamnă ascunde-te, seek numără. Cu o inimioară aici foarte frumoasă, cu un pătrat. Așa. Avem cum să zic eu, o înghețată, tot ce s-a deci, nu spuneți voi că e foarte cute, că se uită în partea asta, nu se uită una așa și una așa. N-am vrut să fac asta așa exact și ăsta se uită în partea asta la altă. Iar înghețata să se uită în partea asta la altă. Deci vreau un like și un subscribe la canalul meu de YouTube, că vă sunt nouă și pa, pa, ne mai vedem data viitoare cu un alt videoclip și alte desene.